milioane de lei. Doamnelor și domnilor, am revenit în direct aici la Agricultura la Raport. Discutăm despre agricultura bio, agricultura ecologică, despre felul în care reușesc fermierii români să facă agricultură ecologică. Am vorbit și despre faptul că dacă am putea procesa mai mult decât facem în momentul ăsta, am avea și mai mulți bani, ar câștiga plus valoare, pentru că tot vorbim, discutăm despre acea plus valoare pe care o putem aduce în agricultura românească, implicit în agricultura bio, dar pentru a putea face toate lucrurile astea e nevoie și de tehnologie în această ramură și știu că domnul Petruș a aplicat o tehnologie deosebită, a experimentat pe culturii asociate și sunteți unul dintre oamenii care ați stârnit admirația altor fermieri prin ceea ce ați reușit să faceți. Înainte de a explica această tehnologie, trebuie în primul rând să amintesc meritul domnului Toncea, care din discuții, din vizite, atât la Fundulea cât și la Ștefan cel Mare, s-a iscat această idee de culturi asociate, culturi care sunt împreună și am început acum mulți ani, aproape 7-8 ani de zile, cu cultura de mazăre, mazăre de primăvară cu camelină. Deci asta a fost camelina de toamnă. A fost începutul. Ea este de primăvară. A fost începutul, după aceea l-am experimentat și pe linte. A fost o încercare și între camelină și năut, o încercare eșuată. Cercetarea nu totdeauna are numai rezultate pozitive. Aș vrea să punctez această asociere între mazăre și camelină și am ajuns de 3 ani de zile, am ajuns la mazăre de toamnă cu camelină, care rezistă foarte bine pe timpul iernii și mazărea de toamnă cu niște rezultate extraordinare, atât producția, cât și combaterea buruienilor care nu au timp în primăvară să apară datorită mazării care pleacă mult mai repede și care rezolvă această problemă de îmburuienare. Mai avem un efect extraordinar, un efect repelent produs de camelină pentru gărgărița mazării și aici lucrurile sunt delicate și nu în ultimul rând faptul că aceste culturi de mazăre care sunt de tip afilă, adică fără frunze, numai cu niște cârcei care să susțin, datorită camelinei, rămâne în picioare până la recoltat și poți să recoltezi în condiții extraordinare. Și să nu uităm că deja avem două culturi care pot fi valorificate separat. În primul rând, separarea lor este atât de ușoară, mazărea e foarte mare, camelina, cine nu știe, este cam de mărimea, mică. De mărimea semințelor de lucernă. Deci separarea se face foarte ușor și au fost foarte multe comenzi pe care le-am onorat cu camelină în Germania pentru uleiul de camelină care conține omega-3, omega-6 și este pus în diverse proporții în alte uleiuri, dar faptul că conține omega-3 și omega-6 este dă bine pentru consumator. Iată, avem aceste elemente care ne-au dat numai lucruri pozitive, dar am experimentat în timp. Mai există o componentă pe care încă nu suntem siguri pe ea și nu putem să ne pronunțăm, dar am observat că camelina devine un pic obraznică și începe să consume din azotul pe care îl fixează mazărea. Nu suntem încă siguri să putem spune cu certitudine, dar observăm că crește foarte, foarte mult și uneori aproape că asfixiază cultura de mazăre. Motiv pentru care am început cu ea, cu semănatul la aceeași doză de sămânță de 2,5-3 kg, am început la 12,5 între rânduri și am ajuns la 50 de centimetri între rânduri ca urmărind ca ea să nu asfixieze,
să nu asfixieze între rândurile de camelină. Camelina este, mazăra este semănată obișnuit, normal, la 12,5 și să nu uit să spun că culturile sunt semănate separat. Odată semănă mazărea, care se seamănă la 4-5 cm și apoi camelina, care se seamănă la 1-2 cm. Dar perioada de semănare, toamna, la camelina și la mazăre, coincid sau trebuie... Este aceeași, chiar recomand, astăzi să seamănă mazărea și mâine trebuie semănată camelina, ca nu cumva să... Camelina, germenul... camelina la 2-3 cm? Camelina la 1-2 cm. 1-2 cm. Este o sămânță foarte mică și se seamănă la suprafață. Fac remarca că mazărea de toamnă în condițiile din România deja după 3 ani, al treilea an de producție, deja trece foarte bine peste iarnă și camelina fără nicio pierdere nu are în nicio problemă. De irigat, Petruș? Nu vorbim de irigat la cultura de mazăre. Deci fără irigat. Respectatorii trebuie să știe clar, da, întreb. Nu vorbim de la mazăre, de obicei nu se irigă. După mazăre știm că adică se pregătește terenul pentru cultura de gru. Asta dar este... recoltatul la mazărea de toamnă trebuie făcut undeva la începutul lui iunie. Camelina? Aici urmărim, avem două lucruri de urmărit. În primul rând și un avantaj care este de partea noastră, camelina nu se scutură. Deci nu avem nicio problemă cu scuturatul. Ea este mai devreme, se coace și atunci urmărim numai cultura de mazăre să ajungă la maturitate. Când le recoltăm împreună, ambele fiind foarte, deci foarte uscate. Deci ajunge la maturitate înaintea mazării de toamnă. Da. Și ca să completez, dacă cumva avem o anumită problemă cu camelina, deja avem, de anul trecut, avem în fermă făcut un uscător mobil, un uscător care, spun eu că îmi aparține tot mie, un uscător care făcut la comandă la o firmă din Bulgaria, după ideile noastre, și camelina poate fi uscată în condiții extraordinare. De la ce umiditate poți să o susține la mobil? Deci în uscătorul mobil putem să de la 12 umiditate putem să o aducem până la 8. Cum e, domnul Tunce? Nu, e corect. Acum, când am început cercetările, noi foloseam soiuri de mazăre cu creștere nedeterminată. Nu, obișnuite, să zic așa, formele afila au apărut mai târziu. Și aceasta pentru că să folosim camelina ca suport al mazării, să nu cadă pe pământ. Știm bine că înainte de recoltare... Pentru că această plantă are tulpina flexibilă, nu se frânge. Se îndoaie, dar nu se frânge. Și ca atare, plantele de mazăre erau susținute de tulpina de camelina. Norocul este că avem și soiul acesta de camelia, soi de toamnă de camelină, și ca atare putem să o cultivăm atât toamna, pentru cei care au soiul de mazăre de toamnă, cât și primăvara. Da. Domnul profesor, ce procent de ulei are camelina, sămânța de camelina? Are 25-30%? Are mult mai mult. Are mult mai mult, se apropie de 36-38% constant. Dar ceea ce este foarte important, că este singurul ulei care are un raport între omega-3 și omega-6 în favoarea omega-3. Și mult în favoarea omega-3, ceea ce îi permite utilizarea în diferite domenii, inclusiv în consumul alimentar. Consumul alimentar pentru antioxidanți. Dar probabil că știți că s-a folosit uleiul de camelina și la niște zboruri acestea transatlantice. Adică el poate fi folosit ca și carburant. Încă se discută, pentru că sunt probleme cu prelucarea uleiului brut ca să ajungă carburant. Este destul de scump. Este foarte scump. Deocamdată este foarte scumpă, plus că industria constructoare de avioane știu să susțină vechii parteneri care sunt acționari. El se uită la cât îl costă. Da. Dacă îmi permiteți, cred că ar fi foarte interesant pentru fermier să știe dacă mai sunt și alte culturi asociate pe care dumneavoastră sau poate dumneavoastră le-ați folosit. Eu am spus că am folosit și la linte cu camelină, chiar care se seamănă în primăvară, la fel după aceeași tehnologie.
unde la linte aș recomanda să nu se mărească distanța între rânduri, să rămână undeva la 30 de centimetri între rândurile de camelină, da, știind că lintea este foarte, foarte firavă, ea ajunge undeva la 20-25 de centimetri cu tendință clară de cădere. Iar, și să nu uităm că dacă a căzut și, Doamne ferește, vine și o ploaie, cultura este compromisă, capătă miros de pământ și, și nu... Da, apar și burenile. Mă bucur chiar că ați menționat lintea, pentru că aș vrea să le spun fermierilor că nu doar produsele clasice, nu doar rapița, floarea soarelui, grâu, orzoaica sunt produse care sunt căutate în cultura ecologică, și ci sunt și produsele speciale. De exemplu, noi lucrăm cu peste 200 de potențial cumpărători mori, în principal din Europa de Vest, și conectăm fermierii cu ele. Și ei ne cer și produse speciale, cum este lintea, cum este alacul, cum este meiul, produse pe care și domnul Petruș le cultivă. Adică fermierii au posibilitatea de a avea o rotație bună, au leguminoase și altele în afară de mazăre care sunt cerute și pot să-și facă o rotație sănătoasă. Da, aș vrea să spun telespectatorilor că domnul profesor Vancea este tatăl și mama lui Camelina, da, lui Camelie, da? Da, da, da. El este genitorul amândoi părinții ai lui, adică e copilul lui domnul Toncea Camelia. În România. În România. În Camelia, am zis Camelia. Camelia, da. Eu vreau să vă mai spun că sunt și alte exemple de culturi asociate. Noi le mai numeam culturi intercalate, aceste culturi asociate. Se practică în Europa de Vest asocierea dintre mazăre și porumb la culturile de primăvară, cu puține, dar la fel, mazăre și bob, am văzut. Pardon, bob și porumb. Au acces la informațiile fermierul astea? Fermierul trebuie să gândească sigur, că el... Sigur. Păi astea, dar... Nu așa ușor, domnul Toncea, dacă nu le spunem noi... Eu vreau să-și aduc aminte că cea mai... Părinții lor cultivau fasole și porumb. Fasole urcătoare, bineînțeles. Da. Fasole urcătoare, sigur. Deci... Și o loagă puneau. Și eu mi-aduc aminte, puneau, părinții mei și fasole urcătoare. Noi, ca să producem fasole... O cultivăm în culise. Adică punem două rânduri de porumb stânga-dreapta și cele patru rânduri, că știți că ea este foarte sensibilă la arșițele din timpul verii, și pentru a asigura un microclimat folosim și această tehnologie. Sunt sigur multe exemple, unele din ele și se aplică foarte curând. Te-aș ruga să-mi dai un minut. Ce vreau să răspund telespectatorilor? Agricultura ecologică este o agricultură a viitorului. Sigur că sunt probleme pentru că nu avem încă tehnologiile puse bine la punct. L-am auzit pe Petruș, de la an la an, la el cresc, pe măsură ce își îmbunătățește tehnologia, crește eficiența. Noi, îmi pare rău, Laura, că trebuie să te contrazic puțin. Părerea mea este că referitor la acoperirea necesarului de hrană pe mapamont, în toată lumea asta, cu agricultură, cu produse ecologice, este încă departe. De ce? Este încă departe pentru că noi nu putem să acoperim întregul necesar de hrană al populației globului cu agricultura, cu produsele convenționale. Sigur că eu v-am spus că studiez de mai mulți ani treaba asta cu agricultură ecologice și eu zic că am 3-4 tehnologii noi pe care să le aplic, da? O să fie greu ca să ajungem totuși de la 5 tone pe care le face Petruș la 8 tone pe care le face Muscă. Pentru asta trebuie știință, trebuie cercetare, trebuie investit în mașinării. Trebuie investit face, în produse. Aș face o paranteză neapărat. Da, deci să nu uităm că ultimii 2 ani pentru cultura de grâu au fost 2 ani extraordinari din punct de vedere al precipitațiilor. Așa e. Stați să vedem acest an, unde cultura de grâu în totalitate a intrat nerăsărită în toamnă. Deci spui același lucru ca și mine. Nu am avut înfrățire. Într-adevăr, am venit cu niște compensații imediate, la vremea respectivă, o mărire a densității la cultura de grâu,
undeva până la 700 de boabe pe metru pătrat, care să compenseze lipsa de înfrățire. La ora actuală, cultura arată bine, dar nu ne putem pronunța că și anul ăsta putem să realizăm. Au fost ani în care am făcut și 2500 de kilograme, am făcut și 3000. Deci nu, au fost 2 ani de excepție. Dragul meu, dacă înțeleg eu ce îmi spui acum tu, este următorul lucru. Același lucru manifestându-se și la agricultura convențională, înseamnă că în acest an, diferența de producție între agricultura convențională și cea ecologică o să fie mai mică. Da, și aici, pe lângă meritul nostru, nu trebuie să uităm meritul pământului. Deci solul pe care noi cultivăm, zona în care ne aflăm, este o zonă cu cernozom tipic, cu un grad de fertilitate foarte mare, conținutul de humus destul de mare în sol. Să nu uităm că așa cum merge cu mici șchioapătă un pic sistemul de irigat, dar încă reușim să irigăm și la cultura porumbului putem să spunem că avem producții destul de bune, nu cum au ceilalți în convențional. Ne-am dus deja un pic la 7-8 tone. Intenționăm să facem... Eu spun că este bine, dar... Sunt niște aspecte foarte importante aici pe care vreau să le ridic. Nu se ia în calcul la producții în agricultura convențională când comparăm cu agricultura ecologică. Uităm să luăm în calcul costul ascuns pe care îl au producțiile astea mari, impactul negativ pe care îl au asupra pânzei freatice, impactul negativ pe care îl au asupra solului și, din contră, impactul pozitiv pe care îl are agricultura ecologică. Reface nutrienții în sol, ajută la dezvoltarea pe termen lung, la refacerea calităților nutritive. Deocamdată fermierul nu vrea să gândește la asta. Bun, nu se gândește la asta, dar noi știm că asta se întâmplă. Să ne adresăm, o secundă, domnule Tuncea. Să ne adresăm și celor care vor să cumpere produsele ecologice și bio. Sunt mulți, așa ziși, producători de produse bio care... Mai falși, da? Cum îi identificăm foarte triază piața și cum reușesc telespectatorii, consumatorii să îi evite? Deci, la foarte simplu, la raft, când mergi în supermarket, vezi eticheta ecologică, este primul slide pe care îl avem din material. Aceea este eticheta ecologică europeană. Există și o variantă românească, am omis să o pun în material. Este vorba de frunza... Frunza frumoasă. Pot să o arăt și dacă nu avem către disponibil. O cameră, dacă se și vede. Nu e aia lui Udrea, nu? Da. Așa puteți recunoaște foarte simplu. Asta înseamnă că este ecologic, da? Vedeți eticheta asta, puteți să consumați... Un fals producător are acces la eticheta asta? Nu. Adică să lămurim treaba asta, să nu fie ca... Există atât de multe supracontroale și controle încrucișate și atât de multe instituții care verifică separat și independent, încât riscul de a ajunge un fals produs cu eticheta asta la raft este absolut nesemnificativ. E mult mai mic riscul decât la produsele fitosanitare, știi? Da. Dar nu-ți mai recunoaște producătorul. Cele românești mai au adăugat o sigla românească, AIE, care înseamnă agricultură ecologică. Și asta e o dovadă că produsul e certificat. Dar, totdeauna, dacă un consumator vrea să fie sigur 100% că produsele care sunt vândute ca și ecologice, trebuie să ceară celui care vinde certificatul de conformitate emis de către organismul de inspecție și certificare, certificat care este... trebuie să-l însoțească pe vânzător permanent. El nu poate vinde fără așa ceva. Așa cum bine știți, în supermarketuri nu se poate pune lângă mărul ecologic și certificatul. Așa că ei pun frumos eticheta. Deci de asta, ca nouă să ne fie ușor și să nu stăm 100 de ani la casă pe lângă atunci când ne trecem produsele. Cine se ocupă la Ministerul Agriculturii de chestiile astea ecologice? Nu poți să le iei la telefon să ne spune cum e cu chestia aia, cu sancțiunile? Data viitoare vă promit că fac lucrul ăsta, domnule. Serios? Da, foarte serios vorbesc, da. Adică am putea să avem un punct de vedere. Nu mai vreau să mai adaug următorul aspect vis-a-vis de investiții. E nevoie de investiții și în cercetare. Vă informez că noi, noroc cu fondurile pe care le primim prin proiectele europene,
Acum am început un program de ameliorare pentru a crea genotipuri pentru agricultura ecologică. Acum noi cultivăm varietățile, soiurile, hibrizii care au fost creați pentru agricultura convențională. Dar în acest moment avem un astfel de program la două culturi, e vorba de grâu și de soia. Super. Și urmează și următorul program. E o veste excelentă pe care domnul Turcea ne-o dă și merită toate felicitările pentru participarea în program. Participăm la două. Ce se urmărește în proiect? Să creăm niște soiuri mai robuste, care rezistă, care au capacitate mai mare de a absorbi elementele nutritive din sol, mai rezistente nu numai la boli și dăunători, dar și la factorii climatici, deci la stres, la întregul complex de factori care contribuie la realizarea unei recolte. Bun, două minute îmi spun colegii din regie, mai avem la dispoziție, câte 30 de secunde pentru fiecare. De acord, domnul Nedelcu? De acord. Bun. Cu permisiunea dumneavoastră, o să încep cu doamna Laura Dosoftei. Te rog. Laura Diana, te rog. Mulțumesc, Ovidiu. Cred că cel mai important mesaj pe care aș vrea să-l transmit nu se adresează neapărat fermierilor, ci tuturor consumatorilor de mâncare din România. Să consume cu toată încrederea produs ecologic, pentru că are un impact mult, mult mai pozitiv asupra sănătății decât hrana convențională. Chiar dacă vi se pare că este scump, credeți-mă, am citit multe studii și oricine vrea să mă întrebe, eu vi le arăt cu drag. Face foarte mult bine pe termen lung să consumați mâncare ecologică. Bun, domnul Tonce. Agricultura ecologică este importantă din numeroase puncte de vedere, economic, cel mai important, să zic așa, social și, desigur, ecologic, în special ca efecte pozitive asupra însușirilor solului. De asemenea, vreau să ca cei care ne ascultă să aibă încredere în agricultura ecologică. Bun. Eu mă adresez și celor care ne văd. Da? Dragi fermieri, nu fugiți de agricultura ecologică. Este agricultura viitorilor. Aveți grijă numai să o faceți corect. Și asigurați-vă că o faceți corect. Perfect. Domnul Petruș? Pot să spun numai atât că la nivelul Uniunii Europene, la ora actuală, există o cerere foarte mare, foarte mare de acoperit, care ar trebui să dea de gândit mult fermierilor români. Această cerere este în continuă creștere, atât la produsele tradiționale pe care noi le știm, grâu, porumb, floarea soarelui, cât și la legume. Deci există o cerere foarte mare. Acest segment de nișă deja se dezvoltă din ce în ce mai mult. Doamna, domnilor, vă mulțumesc tare mult pentru faptul că ați fost aici la AgroTV. Sper că ați reușit să-i convingeți pe fermieri să meargă și către agricultura ecologică, pe români să consume din ce în ce mai multe produse bio. Eu invit pe telespectatorii noștri să urmărească și mâine seară o ediție specială de Agricultura la Raport, realizată la Arad, la Asociația Crescătorilor de Ovine Păstorul Crișana. O să vedeți că sunt subiecte interesante, subiecte care îi vizează pe crescătorii de ovine. Așadar, aveți motive întemeiate să urmăriți și mâine seară AgroTV, Agricultura la Raport. Până atunci, toate bune, numai bine, rămâneți alături de AgroTV.